Vedem acum și o detonare spectaculoasă pe drumul național 15, unde autoritățile au distrus controlat o stâncă uriașă de 250 de tone, care amenința să se prăbușească pe carosabil. Operațiunea a avut loc în zona Lunca Bradului, în județul Mureș, și a făcut parte dintr-un proiect amplu de consolidare a versanților de pe Valea Mureșului. Circulația a fost oprită temporar pentru ca echipele specializate să intervină în siguranță.